Salutare toată lumea, eu sunt Alex și de data asta am revenit cu un nou video din vlogul meu. De data asta o să începem să facem din vlogul meu foarte multe chestii interesante. O să vă arăt cum se instalează cel mai tare joc horror din lume, Amnesia. Vă zic din propria mea experiență, asta să intru puțin în computer. Să vedeți aici. Amnesia The Dark Descent. Eu asta o să o șterg pentru că e o căcățenie mai mare decât casa. Câte ITV! Dați. Las baltă, bă, că Dumnezeu. Ok, aici e instalerul. Trebuie să dați setup. E foarte simplu. Eu setup-ul îl scot pe desktop pentru că e simplu, ca bună ziua. Îl bag la jocuri. Cred că aici bag foarte multe setup-uri pentru că nu știu. Dumnezeu. Da, oameni nebuni. Deconectează-te. Da, welcome to Amnesia The Dark Descent, vedeți și pe aici, dați next, accept the agreement, browser, băgați unde vreți voi, asta eu bag la torrent, next, yes, din start menu folder, create, install și gata! Și o să instalați. Revin după ce se instalează jocul minunat al nostru. Așa, am revenit. Aoleu, uitați, asta este instalarea Amnesia. Dați finish și cam atât. Doamne, că îmi place foarte mult Amnesia The Dark. Da, prost. Da, mata. Cum se scria? De era bine, dar... The Dark Descent. Lasă-o, frate, în pace, că-s prost rău. Nu mai, frate, scriu în viața mea. Așa. Ok. Cam asta a fost. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Ne revedem data viitoare cu mai multe informații. Eu am fost Alex. Și să știți, să știți că link-ul nu vă las. Pentru că să știți că Amnesia e luată de pe filelist. Cine are filelist